Direcția de asistență socială Sighetu Marmației continuă distribuirea pachetelor cu ajutoare alimentare alocate de Uniunea Europeană prin programul operațional Ajutorarea Persoanelor Defavorizate. Cea de-a șasea etapă a acestei acțiuni se desfășoară până pe data de 21 mai, timp în care vor fi distribuite pachetele cu produse alimentare persoanelor care beneficiază de ajutor social sau alocație pentru susținerea familiei. Predarea pachetelor se face personal la sediul Direcției de Asistență Socială de luni până joi între orele 9 și 15, iar vineri în intervalul orar 9-13 pe baza actului de identitate.